Bună ziua, bine v-am regăsit la un nou video de-a meu. Legende din prima! Oh my god! Din prima, vă dați seama, din prima. Știi? Oh my god, șurle, șurle! Dați seama ce jucător. Lukaku! Lukaku, ăsta-i bun, mamă! Incredibil, legendă. Veraira. Incredibil. Două legende, una după alta, adică nu chiar una după alta, dar două legende. Mama mia, numai 82 și numai buni. Incredibil. Aurier! Oh, de capul meu. Incredibil. Nu știu ce e cu ziua asta, că e norocoasă. Coleman! Ești destul de bun, nu? Pentru un începător. Oh, acum vine Rafael. Așa. Se pare că ne-a picat Aurel, scuze că am făcut o pauză. Nu trebuie să fac song. Ce bun, Auriu! În bulă. Cât bani primesc pe jucători? Ionas. Costa! Douglas Costa. Este extraordinar. Parker. Mertens. Messi! Hai de capul meu, Messi iau. Nici nu credeam, Messi. Hai de capul meu. Acel pachet m-a și speriat când l-am văzut pe Messi. S-ar putea că acum să nu mai vorbesc chiar așa mult. Channel. Young, cine e asta? Doamne, Catch. Următorul pachet, cine a fost Catch Show? Da, nu contează. Ronaldo, destul de 85. Lucas. Oh my god. Carvinho e bun.
Dola la bun. 82. Mirala. Messi. Cine e ăsta? Asta e. Dăm un jucător foarte bun. Pe goalie. Quartado. William. Bun. Bite, please. Varane. Bale. Era mai fain de pica Bale. Schneiderlin, ăsta e bun. Pe un joc pe tabletă are 4 stele. Sal. Cine e Sal? Please, please. Lucas. Ăsta e bun, mă, că face niște dribbling-uri. Asta e, îmi voi închide ochii. Mertens. Please. Nu se poate. Nu a fost nimic interesant până acum. Messi a picat cu noroc. A fost noroc de la Dumnezeu. Negredo. Fi mai mare noroc decât a pica Bale, Suarez, Robin, Rodriguez și Ronaldo. Benteke. E bun. Please. Insigne. Wow, e bun, mă, dar Insigne. Din prost. Nu se poate așa ceva astăzi. Gonzalo. Please, please, please. Calejon. Cine mai e și ăsta, mă? Vreau să fie așa de bine. Să ne pice cel mai bun jucător din lume. Nicolo, ăsta e bun în apărare. Pe un joc. Pe tabletă. Nolito, 82. Dar e slab. Că nu ne aduce noroc. Turc. Zahin de la Borussia Dortmund. Da 92 de bani pe pachetul ăsta. Incredibil. Oare ne dă pe ăla unui Messi, că nu m-am uitat. Unui dau vreo, nu știu. Oricum mi-a dat mult pe Messi. Pe Ndoli. Dar nu putea să pice unul mai bun, mă. Că trebuie să pice. Please, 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 please. Castan. Kilsenbö. Oh, asta e un pachet. Neuer. Of, că fel, man. Asta e Gibbs. Ce e aia, mă? Ce nu mai și la Gibbs. Ivanovic, mă. De la are dinții galbeni. Strudig 84, ai de cap meu.
Please. La următorul pachet nu vă mai uita. Please, please. Nu am văzut. Am veghet Baca. Incredibil ce jucător. 82. Ronaldo. Nani! Nani e bun. Că îl cheamă Nani, că trebuie să facă Nani și după aia la fotbal îi triplează pe toți, nu? Că acum îl cheamă Nani, dar nu. Nani trebuie să facă Nani. Messi. Tevez! Incredibil pachetele. Tevez. Acum o să vedem. Robin. Promes. Bine că nu cheamă Pomes, pe german înseamnă asta. Cartofi prăjiți. Drogba! Hai mă, nu-mi dați mă pe un pachet 100 măcar. Pe ăsta nici sigur nu ne dă 100. Bă, ce mă? Dă-ne Messi, mă. Messi. Din nou. Să ne pice mai mulți bani. Aha. 124, bună. Pe ăsta sigur nu pică mă mai mult de 100. Nici pe ăsta nu pică 100, că te javră, ce urte. E bine, de nu era și urle acolo, nu era. Aici sigur pică 100. Bine că Herman ăsta e bun, mă. E bătut pe Bayern München tipa lui. Berghi, de cine e Berghi? Mai contează acum. Clima, e bun. Ăsta cine e? După acest pachet vă voi arăta jucătorii mei buni. Hai mai unul, stai cu ultimul. Adică nu mai are rău. Imobile. Adică nu mai are rău să vă arăt. O să vă arăt numai cei mai buni. Buffon! No, hai că vi le arăt. Mai pachetul ăsta să zice. Că nu să fiu. Persic, gata. De la Donavon, de la Boateng, Modric, Ozil, Ramos, Lam, Sanchez, Pauleta, Gattuso, Silva, Iniesta, Kluivert, Litmanen, Vieira, Lewandowski, Moret, Herrera, Giggs, Suarez, Neuer, Robben, Gullit, Figo, Toni Ibrahimovic, Van Basten, Matthäus, Beckenbauer și Messi.